Todi, spune-ne puțin, care au fost primii tăi angajați? Primii mei angajați? Păi am fost eu, în primul rând, sora mea, mama mea și iubita mea. Și tatăl meu pe mentenanță, pe reparații, pe... Fiecare în parte, practic. Păi mama mea ne ajuta la deserturi, cât și la marfă. Iubita mea era alături de mine, zesea, cu dezvoltare, cu marketing, cu postări, cu rețete împreună, cu toate cele, și sora mea la call center. Și tot așa și la marfă, adică toți eram pe toate pozițiile, nu era ceva clar la început. Și după aceea, pur și simplu, am dat un anunț pe Facebook pentru niște joburi part-time și am găsit doi băieți filipinezi care lucrau la term. Și așa am început treptat și de acolo mi-a venit și ideea să aduc forță de muncă din afară. În 12, fără mama, fără tatăl meu, fără om la website, așa sunt, fără iubita mea, hai că așa am fi vreo 16, suntem vreo 16 de fapt, plus minus.